Ți se topește în gură. Este atât de bine făcut. Yummy! Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne revedem! Eu sunt Abi și ca de fiecare dată vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Din multele obiceiuri și sărbători împrumutate de dincolo de ocean, Ziua Recunoștinței îmi este cea mai dragă, deși nu este cea mai populară în România. Știu că tradițional masa cu toată familia la români este de Crăciun, însă o masă pregătită într-o zi în care îi ești recunoscătorul lui Dumnezeu, în care te întâlnești cu cei dragi și lași deoparte nemulțumirile, eu zic că merită atenția noastră. Unul din preparatele tradiționale din Ziua Recunoștinței este curcanul la cuptor, așa că haideți să pornim la treabă și să-l pregătim împreună! Pentru această rețetă am folosit un curcan întreg de 7 kg pe care l-am scos din frigider cu aproximativ 2 ore înainte de pregătire. Pentru untul aromatizat am folosit 250 g unt cu 82% grăsime, care a fost la temperatura camerei, o linguriță sare, o jumătate linguriță piper, o căpățână de usturoi, 5-6 fire de pătrunjel verde, 5-6 fire de cimbru proaspăt, 3-4 fire de rozmarin. Pentru interiorul curcanului am folosit o lămâie, un măr, o jumătate de portocală, o ceapă, o căpățână de usturoi, 2-3 foi de dafin, o linguriță sare, o jumătate linguriță piper, 5-6 fire de pătrunjel verde, 3-4 crenguțe de cimbru proaspăt, 3-4 crenguțe de rozmarin proaspăt. Curcanul meu este gata curățat, fără măruntaie, este foarte, foarte curat, așa că doar îl voi șterge cu hârtie de bucătărie foarte bine. Nu trebuie să aibă niciun pic de apă. Și în exterior și în interior. Îl vom șterge foarte, foarte, foarte bine. Dacă nu îl ștergem foarte bine, untul împreună cu mirodenile nu se vor lipi de el. Nu trebuie să aibă niciun pic de apă. Îl întoarcem și pe partea cealaltă. După ce l-am șters foarte bine, îi punem în interior sare și piper, o cantitate generoasă. Eu pun aproximativ o linguriță de sare și o jumătate de linguriță de piper. Îl sărăm foarte bine în interior. Sper că am ajuns cum trebuie. După care tăiem legumele care vin în interior. Eu am aici o ceapă destul de mare. Le-am spălat înainte, ceapa, usturoiul și fructele. Le tăiem în bucăți mari. Cam așa. Căpățâna de usturoi o tăiem în jumătate. Așa, să fie. La fel și mărul. Îl tăiem în bucăți mari. Îndepărtăm semințele. Le punem și pe acesta deoparte și jumătate de portocală. Și umplem curcanul cu fructele și legumele. Okay. Câteva felii de lămâie, ceapă, măr, portocală, usturoi, câteva crenguțe de rozmarin și câteva de cimbru. Și câteva fire de pătrunjel. Introducem și foile de dafin și îl lăsăm deoparte. Pregătim untul. Curățăm usturoiul și îl trecem prin presă. Trecem usturoiul direct peste unt, pentru că aici îl vom amesteca. Tocăm verdețurile mărunt, rozmarin, cimbru și pătrunjel. După ce am tocat toată verdeața mărunt, o adăugăm peste unt. Punem și sare, piper și amestecăm foarte bine cu o furculiță. Mamă, ce prospețime, ce arome sunt aici!
Este foarte important ca untul să fie la temperatura camerei, altfel nu vom putea pregăti amestecul acesta minunat. Iar acum punem mâinile în funcțiune. Treaba asta nu-mi place, dar trecem repede peste ea. Cu ajutorul mâinilor desfacem cu grijă pielea. Ia uitați cât de ușor se desface. Însă mare grijă să nu rupi. Dacă curcanul nu este scos dinainte din frigider, treaba aceasta este destul de grea de făcut. Curcanul trebuie să fie la temperatura camerei, așa că este bine să-l scoateți înainte din frigider cu cel puțin o oră, înainte de a-l pregăti. Iar dacă este congelat, cel puțin 24 de ore trebuie să-l puneți la frigider. Și o treime din amestecul acesta îl punem aici sub piele. Îi facem un mic masaj. Ia uitați ce frumos! Iar cu restul de unt vom unge tot curcanul. Pentru că la copt aripile se vor rumeni prima dată, avem grijă să le punem de desubt. Cu grijă. Și cu o ață groasă de bucătărie pentru friptură, legăm picioarele. Și îl punem la cuptorul preîncălzit la 160 de grade Celsius, la programul cu căldură sus-jos, pe treapta cea mai de jos a cuptorului. Aproximativ 3 ore, 3 ore și jumătate vom vedea pe parcurs, pentru că al meu este foarte mare. Vedem și vă spun. Dacă aveți un termometru pentru friptură, ceea ce este ideal, în partea cea mai groasă a pieptului, în interior, ar trebui să atingă 75-80 de grade Celsius. Vom vedea pe parcurs. Adică, eu îl pun așa în cuptor, aici. Da? Uite, eu am aici niște grade. Gata, deja am ajuns la os. Da? Și îl punem în cuptor. În momentul în care începe să se adune sos în tavă, colectăm acest sos și ungem curcanul de 2-3 ori la interval de 30-40 de minute sau până când el începe să se rumenească și îl acoperim cu folie de aluminiu. Au trecut 2 ore de când stă în cuptor și a început să se rumenească, așa că în momentul acesta îi voi pune o foaie de staniol. Fix așa. Și îl punem din nou la cuptor, pentru că nu este gata. În momentul acesta, în interior, a atins temperatura de 60 de grade Celsius, dar nu este încă gata, așa că îl vom mai lăsa o oră și jumătate, vedem cum este. Și în final sunt 80 de grade în pieptul de curcan. Haideți să vedeți ce a ieșit. Deci am să vă fac o mică prezentare ca să vedeți cât de fain poate să arate. Însă în momentul acesta trebuie acoperit foarte bine, da? Și lăsat 30-40 de minute cel puțin înainte de a-l servi. În felul acesta, carnea devine mai fragedă și mai suculentă, așa că nu vă grăbiți să-l tăiați. La mine coacerea a durat aproximativ 4 ore și jumătate la un curcan de 7 kg. Cam mare, știu. Dar nu vă zgârciți cu coacerea, da? 4 ore și jumătate, chiar și aproximativ 5 ore, însă să fiți siguri că este gătit foarte bine. Bunătatea aceasta de sos care a rămas în tavă nu se aruncă, ci se păstrează pentru a servi friptura de curcan. Dar eu acum am să-l dau deoparte. Hai să-l ornăm și noi puțin. Cât de bine poate să miroase. Ți se topește în gură.
Este atât de bine făcut. Yummy! Super aromat și super gustos. Jos pălăria! Ce ziceți? Merită să vă luați măcar o zi în care să fiți recunoscători, în care să lăsați nemulțumirea deoparte? Dacă da, atunci în jurul unei mese este cel mai bun loc de întâlnire pentru sărbătoare. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, dați un like, iar noi vă mulțumim. Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri. De asemenea, vă mulțumim foarte mult pentru comentariile voastre și pentru susținere. Până data viitoare, nu uitați, curcanul pregătit la cuptor are alt gust atunci când îl gătești cu plăcere. La revedere!